țara, vânt tare pe crestele Carpaților, însă mai are ceva intensificări vântul în vest și pe partea estică a țării. Deja știți, puteți scana codul QR de pe ecran și aflați prognoza detaliată din majoritatea orașelor din țară. Deocamdată atât, să aveți o zi plăcută. Vă aștept cu alte informații la știrile prânzului. La revedere! Mulțumim! Mulțumim, doamnelor, domnilor, ai să încheie primele știri ale zilei. Rămâneți cu ProTV, imediat începe Vorbește Lumea și nu ratați, diseară de la 20:30, Românii au talent. Și cum altfel, noi ne revedem la știri și mâine dimineață. Dar de la 7 fără 3 minute, așa. Nu mai bine. Ce frumoasă să aveți de mâine.